Tomiță! Hei! Hei, băiatul! Nebunel, ia vină! Tomiță! Uite cine a venit! Unde e nebunel? N-am fost inspirată că o fi oprit o felie de aia de salak să dau ăsta, pastila. Văd acum când o dau. Hei! Nebunel! Nu! Ce crezi că faci? Ia zi! I-am băgat-o pe gât, fată. E, ursac e bun. Asta cu minte, dă cu minte. Uite. Ești gelos, mami. Ei, mai îmi fă cu varză, să mă arăceam pe casă. Sunteți băieți, băi, toți. Nu! Doamne! Hai că... Uite cum te filmez. Uite ce popică au fost, mamă, popică. Mamă, ce de pipi faci. Să mă cookie.